Bună din nou și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi am să vă prezint un swap, dar de data aceasta se va numi acest videoclip Prietena mea invizibilă 2, deoarece mai am un videoclip de genul, vă las în descriere linkul. Este vorba despre un swap cu o fată care nu are canal de YouTube. Primul a fost cu Mirela, acesta va fi cu Daniela. Eu nu spun mai mult despre aceste fete, doar le spun numele. Dacă ele vor să se dezvăluie în comentarii, să se dezvăluie. Pot să vă las pe Instagram o poză cu produsele pe care eu i le-am trimis ei, deoarece ea nu va face videoclip neavând canal de YouTube. Aici am cutia, după cum vedeți este destul de mare. O desfac ca să nu pierd timpul în a o desface și după ce am desfăcut-o revin cu filmarea. Nu am să mă uit să văd ce e, am să desfac împreună cu voi. Am desfăcut cutia, după cum vedeți este așa, nu am atins-o. Un lucru ce m-a bucurat e că nu a avut o grămadă de scoci cutia, dar ea mi-a spus să am multă răbdare deoarece intenționat mi-am pachetat foarte bine produsele ca să stau eu să mă zbat cu scociul. Mi-a trimis o felicitare. Îți mulțumesc frumos, știi că mie plac felicitările. Să vedem. Dragă prietenă, îți mulțumesc pentru faptul că ai acceptat să facem acest schimb, chiar dacă nu mă cunoști foarte bine. Eu cred că te cunosc destul de bine. Am povestit multe cu ea și am ajuns să fim chiar foarte apropiate. Îți mulțumesc mult că ești prietena mea. Ești o persoană altruistă, sinceră și deschisă spre oameni. Mă bucur că te-am descoperit și sper să legăm o prietenie sinceră și de durată. Nu mai știu să citesc. Așa. Aici mi-a scris: ce faci pentru tine dispare odată cu tine, ce faci pentru alții rămâne pentru eternitate. Albert Einstein. Ce drăguț, îți mulțumesc frumos. Uitați, aceasta este felicitarea, este foarte frumoasă, este făcută cu mâna. Trecem la produse, că după cum mi-a spus ea sunt o grămadă și nu vreau să pierd timpul. Mi-a pus o grămadă de hârtii. Mă bucur. Mamă, ce tare, fiți atenți! Cred că e cea mai drăguță cutie din câte am primit. Nu vreau să supere celelalte persoane, dar așa, la prima impresie, uitați. Uitați ce bine arată. Și mi-a trimis o jucărie pentru Tommy. Așa. Pentru cel mai sincer prieten al tău. Ce drăguț. O să vă las poze pe Instagram cu el jucându-se cu... Îi plac mult chestiile care se rostogolesc. Eu i-am cumpărat o grămadă de maimuțoi de ăștia care îi roz pur și simplu și nici nu-i bag în seamă, dar dacă vede că un lucru se rostogolește, sare direct pe el. Să vedem cu ce începem. Mi-am pachetat într-o hârtie foarte drăguță, scrie love pe fiecare chestie. Micuțe, dar bune. Presupun că scrie bune, așa. Foarfecă, să nu mă lași la greu, foarfecă. Să vedem. Să vedem, să nu tai ceva din greșeală, nu? Să începem cu stângul, cu stânga. Acum eu sunt stângace. Să vedem. O să fac aici o mizerie de... mizerie. Doamne, nu pot să le desfac. Vedeți ce-mi fac fetele astea mie? Așa, mi-a trimis o grămadă de mostre. Super, să vedem. Nu, să vedem ce sunt. Ce tare! Noi am... Bine, adevărul este că nu știu ce mi-a trimis, nu știe ce am trimis. Bine, ea deja a primit pe pachetul, dar vreau să ne trimitem lucruri care nu există, ea care nu există în Spania și eu care nu există în România. Mi-a trimis lucruri de la Gero Vital, ceea ce mă bucură foarte mult. Uitați, așa. Super tare, am să le probez, sunt chiar foarte curioasă. Apoi mi-a trimis, stați că le pierd, de la Belamar, primele mele produse, cremă de corp, uitați, super tare, chiar nu am avut aceste produse, chiar spuneam într-un comentariu anterior, nu mai știu exact la cine, că vreau și eu să încerc aceste produse și mi-a mai trimis aceste două mostre. Eu mostrele am să le folosesc imediat, îmi vine să vorbesc spaniol, așa că am să vă și spun la produse terminate despre aceste produse. Ala portocala.
Mărțișorul a trecut de mult, dar totuși, așa. Doamne, uitați cât de bine le-am împachetat. Eu îmi cer scuze, nu le-am împachetat. Dacă le-aș fi împachetat, le-aș fi împachetat foarte rău. Nu mă pricep la împachetat. Cum spuneam eu că nu primesc mărțișoare. Aici nu se dau mărțișoare, aici sunt nașpa. Să nu le încurc. Așa. Am primit un mărțiș. Wow, super tare. Asta chiar îmi place. Asta chiar îmi place. Eu mai am o brățară așa de la cea mai bună prietena mea. Super, super. Sunt curioasă dacă le-ai făcut tu. Sunt curioasă. Deci foarte drăguț. Uitați cât e de drăguț. Chiar îmi place. Chiar am să-l port deoarece în fiecare an îmi trimite prietena mea o brățară stil mărțișor sau mărțișor și tot timpul le port. Chiar la videocasting-ul și la book-ul pe care l-am făcut am acea brățară roșie. Ca să nu mă deoache cineva. Testează-l. Așa. Să vedem. Doamne, cum le-ai împachetat. Eu cred că o să am nevoie de 3 ore ca să desfac toate lucrurile astea. Sunt foarte multe lucruri. Vreau să vă spun că am stabilit un buget și mă tem să nu-l fi depășit ea. Chiar nu aș vrea să-l depășească. Wow, Gerovital Fresh. Deodorant antiperspirant. Super tare. Chiar o să mă îmbogățesc de produse românești. Chiar mă bucur acest fapt. Sunt curioasă dacă voi cunoașteți produsele acestea. Eu, să vedem. Timpul este cel mai aprig dușman. Wow. Chiar nu este nicio pistă care... Adică... Ce poate fi? Ce poate fi? Ce poate fi? Uitați, este o cutie albă. Un ceas. Un ceas, ce drăguț, un ceas. Ați văzut că am ghicit, am ghicit înainte să-l dezfac. Super, super drăguț, chiar super drăguț. Uitați cât de drăguț este. Chiar nu am un ceas negru simplu, chiar îți mulțumesc deoarece mi-am cumpărat toată de la Avon un ceas negru, deoarece am văzut, aveam nevoie și eu de un ceas negru simplu și pe când avea o grămadă de sclipici pe dinăuntru și am zis, mamă, nu e negru simplu, așa că să știi că am să-l folosesc foarte des, chiar aveam nevoie de un ceas negru, super drăguț și îmi place că are toate indicațiile în limba română, chiar îmi plac lucrurile astea, chiar v-am spus că îmi plac lucrurile românești, eu tot iau așa mai de jos, în loc să iau astea care sunt pe deasupra. Orice femeie are nevoie câteodată de ceva prețios. Mamă, deci... Dacă ai depășit bugetul cu toate lucrurile prețioase care mi le trimiți, pe bune. Ea mi-a spus, mi-a trimis o grămadă de lucruri și am zis, hai mă, serios, am pus un buget de 30 de euro, deoarece nu mai vreau să fac swap-uri cu buget foarte mare, pentru că nu mai știu ce să cumpăr, după aceea primesc o grămadă de lucruri și nu am timp să le folosesc și uitați cât de drăguț este. Ce poate să fie, ce poate să fie? Ce frumos, ce frumos, ce drăguț, ce drăguț. Uitați, este un... acesta este un colier. Iar acesta sunt... Stați așa. Wow, acesta este un singur pantantiv. Foarte drăguț. Chiar super, super drăguț. Da, îmi place foarte mult pantantiv. Acum nu spuneți că nu bag în seamă colierul, dar acesta este chiar foarte interesant, deoarece sunt 3 în 1 și sunt chiar foarte frumos aranjate, vedeți? Foarte drăguț. Îți mulțumesc frumos, o să-ți mulțumesc pentru toate. Ai, mă doare spatele, sunt foarte obosită. Să vedem alte cele. Hai că încep să iau pe... Sunt multe lucruri, vă repet, o să stați mult aici. Deși ești o dulce, nu strică mai mult. Probabil mi-a trimis dulci. Probabil. Mai mult ca sigur mi-a trimis dulciuri. Așa, îți mulțumesc frumos că mi-a trimis, uitați, 4 prăjituri, nu, 3 prăjituri rom și o prăjitură măgura cu rom. Așa. Aceste lucruri chiar îmi plac. Îmi plac mult ciocolățelele rom, dar din cauza stomacului meu nu prea pot să mănânc. Am mâncat data trecută de m-am umplut și după aceea a trebuit să fac un regim foarte nasol din cauza că am exagerat. De moment prăjiturile nu îmi fac așa de mare rău cum îmi face ciocolata, nu? Mănânc una la 2 zile și îmi satisfac poftele și așa nu îmi fac rău. De folosit în orice anotimp. Are un ambalaj ciudat, să văd cum îl desfac. Wow!
Wow! Îmi trimiți cred că toate lucrurile, da, toate lucrurile pe care văd că mi le trimiți sunt my first time, nu? Adică pentru prima oară în viața mea mi-ai trimis un Baby Lips de la Maybelline. Super, chiar îți mulțumesc frumos. Eu nu m-am gândit să-mi cumpăr, deoarece chiar l-am căutat în supermarketul unde merg eu de obicei și nu l-am văzut. Nu l-am văzut și uit să-mi cumpăr. Mereu când văd videoclipuri pe internet zic că vreau să-mi cumpăr și eu. Chiar îți mulțumesc, este primul meu Baby Lips. Bun pentru ochi când nu ai altul. Să vedem. Sper că se aude bine, cred că vorbesc puțin cam încet. Super, super, super. Hai că văd numai începutul. Un primer de la ELF. Wow, stai că încă nu înțeleg ce e asta, uitați. Da, este un primer de ochi de la ELF. Super tare. Nu am produse, am produse foarte puține ELF. Chiar la primul meu videoclip de genul acesta de Prietena mea invizibilă am primit primele mele produse ELF. Apoi am primit de la Bianca un primer ELF pentru față super, super bun, mi se potrivește și acesta este un primer pentru ochi, așa că wow, o să mi se potrivească toate. Nu am văzut în colecția ta de buze o fi, nu? Wow, colecția mea de buze este chiar mare, așa că dacă te-ai uitat la toată colecția mea de buze, chiar îți mulțumesc. Nu ai văzut în colecția mea de ce? Hai să vedem, că poate nu e de buze. Wow, de ce tare! Acum o să fiu cu wow tot timpul. Este o ojă, nu știu ce este, ce tare, de la Inglot. Repet, primul meu produs de la Inglot. Acum o să fiu, cred că tot videoclipul cu primul meu produs. M-ai lăsat fără cuvinte cu acest produs. Este această ojă care eu am avut-o pe mâini săptămânile trecute, chiar o culoare asemănătoare. Eu nu o am în colecția mea. Nu am nici această culoare și nu am nici un produs de la Inglot. Este primul meu în premieră și chiar mă bucur. Super, super. Mă lași fără cuvinte. Serios, chiar mă lași fără cuvinte cu produsele care mi le oferi. Un produs naturist. Mamă, eu nu ți-am trimis atâtea produse. Eu am încadrat în buget. Bine, am depășit puțin bugetul. Dar ți-am trimis produse care mie îmi plac și produse mai scumpe și așa. Și nu, wow, mi-ai trimis atâtea produse. O să mă revanșez eu. I-am trimis o dulceață o borcanel de dulceață de lămâie, ce-am făcut eu, sper să-i placă. Deodorant solid cu un de shea, un de cacao, vitamina E și ulei de cocos. Super tare. Îți scrie Mili. Ce tare. Nu mai repet cuvântul wow. Cât de interesant e. Uitați. Are o consistență. Mă lași fără cuvinte, Daniela, serios. Îmi trimis niște produse care eu nici nu știam de existența lor. Eu acum folosesc acel deodorant natural în format spray. Am să folosesc acesta, am să-l las deoparte și am să-l folosesc pe acesta. Miroase foarte bine, mă lași fără cuvinte. Nu au miros, dar sunt drăgălașe. Așa că sunt mai multe aici. Mi-ai trimis peste 20 de produse, parcă așa îmi spuneai, nu? E o nebunie, într-adevăr, mă simt deja prost. Că îmi trimis atâtea lucruri. Să vedem. Fac aici o mizerie. Avem hârtie pentru foc. Da, nu au miros. Îți mulțumesc că mi-ai trimis lumânări parfumate fără miros. Chiar sunt drăgălașe. Parfumate nu, lumânări. Nu, lumânări parfumate fără miros nu există. Sunt chiar foarte drăguțe. Eu nu suport mirosurile puternice. Am o grămadă de lumânări parfumate în casă și nu le aprind din cauza că nu le suport. Uitați cât de drăguțe sunt. O să le pun lângă lumânările care le-am cu Moș Crăciun. Un produs minunat. Așa arată, ce poate fi, ce poate fi. Dacă vă spun sincer, am acest pachet de ieri
și nu l-am desfăcut deoarece nu aveam lumină ca să filmez și mă uitam la el și ziceam, Doamne, sper ca mâine să am timp, sper ca mâine să prind lumină naturală, că dacă nu mai trebuie să stau încă o zi cu pachetul și mor aici. Super, îți mulțumesc. Da, este produsul pe care l-am cerut. I-am cerut produse, singurele produse pe care le-am cerut eu sunt produse DAF cu castravete. Aici nu există. Îți mulțumesc foarte mult pentru acest deodorant. Chiar trebuie să văd cum miroase. Miroase extraordinar. Eu când eram în România foloseam săpunul DAF cu castravete și îmi plăcea foarte mult. Deodorantul nu l-am văzut când eram eu în România. Dar îl am acum așa am să-l folosesc. Am deja 3 deodorante de la ea, de la Gero Vital, acel deodorant natural și asta. Un produs nou și lăudat. Ăsta sună. Dacă fac așa mult o să spună, stai, păi, nu mă mai mișca atâta. Aici se vede deodorantul. Deja am atâtea lucruri încât... Super, nu am cuvinte, ești super tare, fetelor, într-adevăr, m-a lăsat cu gura căscată. Uitați ce mi-a trimis, produsul pe care eu am spus că vreau să-l cumpăr în review-ul de la... În videoclipul unde am prezentat produsele pe care le-am primit de la Farmec, eu primisem crema cea cu caise. Și că este pentru tenul uscat, mi-a folosit și am spus că vreau să-mi cumpăr și crema pentru tenul gras, mixt, și acum o am în sfârșit. E super, ce să zic, chiar nu am cuvinte, chiar am rămas așa, am rămas proastă, chiar am rămas proastă. Mă uimești cu fiecare produs cu care nu pot să vorbesc. Așa, eu când mă emoționez nu mai știu să vorbesc. Ok, haideți să continuăm. Îți mulțumesc frumos pentru acea cremă. Chiar m-ai făcut super, super fericită cu acea cremă, deoarece eu, dacă îmi comand produsul, trebuie să-mi ajungă prima oară la mama, apoi mama să mi-l trimită și așa mai departe. Trecem la următorul produs. Spune, nu cunosc produsul, dar Bianca Cosmetic Lover te poate ajuta. Haideți să vedem ce e. Să vedem. Piele acneică și seborreică, super tare, super, wow. Cremă exfoliantă cu sulf. Nu cunosc nici firma, este o firmă românească din câte văd eu. Chiar o să-mi folosească acest produs toată vara, deoarece eu mi usuc foarte tare tenul, dar vara mi se face atât de gras încât orice produs aș folosi sunt plină de coșuri și mă enervează. O să-mi folosească această cremă, sunt foarte sigură că o să-mi folosească. Într-adevăr că mă lași fără cuvinte, nu mai știu cum să-ți mulțumesc și cum să-ți spun. Mă simt prost pentru că ți-am trimis puține produse, încadrându-mă, depășind puțin bugetul, ți-am trimis doar ce ți-am trimis. Multe fete îl adoră. Deja mă simt prost. Și mai am încă jumătate cutie sau cam așa ceva. Ești un fenomen. Mi-ai trimis de la ELF acest Makeup Mist Set. Nu știu exact ce e. Nu știu exact ce e. Acum o să par proastă. Presupun că este... Da, este pentru față, spuneți-mi voi, o să mă uit eu apoi ce este, nu vreau să trag de timp, este pentru față, presupun că o cremă sau aici pune clear, ceva înaintea machiajului, este ca un fel de apă, sau probabil este fixează machiajul, nu? Da, keep your makeup staying in place, da, este un spray fixator de machiaj, super, acum am primer pentru față de la Bianca, primer pentru ochi de la tine și acest fixator de la ELF de la tine și am și gene false de la Mirela. Acesta nu are bilețel sau i-a căzut bilețelul, hai că iau pentru domnul meu soț, nu trebuia să te deranjezi,
Nu trebuia să te deranjezi, pe bune, nu trebuia să te deranjezi. Wow, super, super tare, super tare, fiți atente ce drăguță cravată e. Și acest, nu știu cum se numesc în română, în spaniolă se numesc gemelos. Uitați cât de drăguță e. Mă simt prost, eu nu ți-am trimis nimic pentru iubitul tău. Chiar este foarte drăguț, vă mulțumesc foarte frumos. Îți mulțumesc foarte frumos, doamne, nu mai știu să vorbesc, pe bune. L-am avut și mi-a plăcut, mă uimești. O să-ți mai trimit un pachet, promit. Promit că mai stau câteva săptămâni, o lună și îți mai trimit un pachet. Mă pregătesc așa, sufletește din timp, cu lucruri drăguțe, să-ți trimit. Alt produs de la Elf, care este un iluminator super drăguț. Super, super drăguț. Mă lași gura căscată. Nu mai am memorie, cred că va trebui să opresc și să încep să filmez iar. Îl iubesc ca multe alte fete. Să vedem. Mi-a asigurat că o să-mi trimită produse ce eu nu le am. Și așa este. Mi-ai trimis produse ce eu nu le am și îți mulțumesc pentru timpul care tu l-ai oferit în a studia toate produsele pe care eu le am și nu le am. Este incredibil, nu? Să vezi că cineva chiar poate să te nimerească cu ceva ce nu ai. Să te nimerească, nu, să-ți trimită chiar tot ce nu ai. Și să-ți trimită o groază de chestii. Super, super. Mi-a trimis un kit de la Elf. E pentru sprâncene, chiar am nevoie de ceva ok pentru sprâncene, că le am săracele de ele. Nu pot să-l scot, nu vreau să trag de timp, uitați, este acesta. Te mănânc. Un produs cunoscut, foarte cunoscut și lăudat. Vedeți, trebuie să trec repede, mai am încă vreo 5-6 produse și nu mai am memorie. Da, super, asta îmi place, mi-a trimis un produs de la Elmil Plan. Gel de curățare, acesta cu extract de gutuie, uitați cât e de drăguț. Mai da, gata, pe bune, cu toate aceste produse am să le strâng pe toate și am să le fac o poză, nu știu dacă o să încapă toate produsele într-o poză. Am auzit că este foarte bun, să vedem, wow, am făcut o mizerie de zile mari, Gero Vital. Unde ești? Mi-a trimis gel spumant demachiant, mi-a trimis împreună cu crema, ești super tare, le-am acum împreună, deci pe bune, sunt cu zâmbetul până la urechi, nu mai știu ce să zic. Nu mai știu ce să zic. Nu știu cum e, cineva laudă, sunt persoane care laudă, sunt persoane care nu laudă acest produs. Oricum, eu folosesc produse care alte persoane spun că nu sunt bune și mai am produse care zic alte persoane că sunt bune și așa și nu-mi plac. Să vedem ce e. La fel de la Elf, pentru tot, pentru toată fața, pentru ochi, buze și așa mai departe. Ce să zic, iluminator. Așa, o să am o grămadă de produse Elf, o să am o grămadă de produse de tot felul. Ceva ce ți-ai dorit. Mamă, lasă-mă, că toate produsele astea mi le-am dorit, de fapt. Sunt unele care în subconștientul meu care vreau să mi le cumpăr și na. Mai ți le cumperi, mai nu ți le cumperi. Așa e, vezi? Vorbim cu ea, normal, cum suntem prietene și povestim de toate. Povesteam despre copilărie. Și mi-a trimis un lucru pe care eu îl foloseam în copilărie, este acest șampon de la Wash & Go. Eu când eram mică aveam părul până la genunchi aproape și foloseam doar șampon de la Wash & Go. Mama cumpăra doar aceste șampoane în diferite arome, diferite variante și îl foloseam doar pe acesta și chiar vorbeam cu ea că nu am folosit, cred că de mai mult de 7 ani acest șampon. Și uite că l-am iar. Super tare, super tare. Opresc deoarece nu am memorie, trebuie să mă schimb de telefon, dar mai rămân încă 3 produse și nu am să le desfac, le desfac cu voi. Am revenit. Cum ziceam, mai am 3 produse. Doamne. Un produs pe care îl iubești. Te iubesc pe tine acum.
Pe bune, hai să vedem. Să vedem. Da, eu iubesc tot ce e gel de duș, ai dreptate, un gel de duș de la Emil Plant. Am doar produse românești, sunt foarte mândră de acest lucru. Wow, miroase, nu știu acum ce miroase, Floarea Pasiunii și Lang Lang. Miroase super. Încă un gel de duș la colecția mea pe care am să-l folosesc foarte repede. Deși ai o mulțime, am o mulțime de toate. Hai că știu că mi-ai trimis ceva ce nu am, știu că te cunosc, ai văzut cum te cunosc eu pe tine? îmi cad. Mi-a trimis la normal săpunul copilăriei mele, săpunul Dove cu castravete, care la fel este împreună cu acesta, și săpunul cu cocos. La noi nu există săpunul cu cocos, nu există cu miere, cu avocado, mi se pare, și chestii de genul. Super tare, chiar îmi trimiți produse care nu le am, ești super, ești extraordinară. Pentru un moment de relaxare, presupun că mi-ai trimis o carte. Bine, sunt sigură că mi-ai trimis o carte, nu știu de ce, dar da. Să vedem. Ultimul, da, este, stai că eu caut așa pe dedesubt. Da, este ultimul produs, ultimul lucru care îl desfac. Iubește ceea ce este. 4 întrebări care îți schimbă viața. Brown Katie, super tare, super. Mie îmi place mult să citesc. Ea știe că mie îmi place să citesc. Aceasta este cartea. Abia aștept să o citesc. Chiar am să o iau cu mine pe tren, când merg cu trenul și cu metroul. Am să las deoparte ceea ce citesc eu acum, deoarece eu citesc o carte imensă, momentan, și nu pot să o iau cu mine. Acum o am pe aceasta. Îți mulțumesc frumos. Vai, am o mulțime de lucruri aici. Am să vă las o poză pe Instagram cu ce i-am trimis eu ei, dacă vreți să intrați să vedeți. E groază, deoarece i-am trimis doar, nu știu dacă ajunge la 10 produse. Ea mi-a trimis peste 20. Sper că te-ai încadrat, deci chiar te rog frumos din suflet să te fii încadrat în buget. Mă simt prost, mă bucur, nu știu să-ți spun care este produsul preferat. Mă bucur foarte mult, mă bucur de aceste lucruri foarte mult, deoarece chiar intenționam să le cumpăr. Noroc că nu le-am cumpărat, chiar mă uitam pe site-ul celor de la Farmex să le cumpăr. Și mă bucur mult de produsele Dove cu castravete, mă bucur mult de ciocolățele, mă bucur mult de tot. Ce să spun, ești extraordinară, îți mulțumesc că mi-ai propus acest swap, îți mulțumesc că mi-ești alături de la început, pot să zic că mi-ești alături de la început, îți mulțumesc foarte mult. Am să-ți fac eu un cadou cam așa peste un timp, mă gândesc eu ce să-ți cumpăr, ce lucruri să adun și o să-ți fac un cadou surpriză. Sunt prea multe lucruri ca să le reenumăr. Sper că v-a plăcut acest swap, sunt curioasă dacă folosiți produsele pe care le-ați văzut la mine, să-mi spuneți ce părere aveți despre ele. Mă bucur că sunt produse de firme românești, produsele pe care le-am primit și produse naturale și un produs de la Inglot. Eu nu am niciun produs de la ei, super tare. Nu am cuvinte, chiar nu mai aș putea să spun altceva ca să îți mulțumesc pentru lucrurile care mi le-ai trimis. Închei că deja mă lărgesc prea mult, sper că v-a plăcut, v-am pupat, dați un like dacă v-a plăcut, chiar vreau să știu părerea voastră despre aceste produse care le-am primit, eu am rămas gura căscată și atât, ne revedem într-un următor videoclip.